Vreme trece, vreme vine. Toate sunt vechi și nouă. Ce e rău și ce e? Tu te întreabă și s-o fac. Nu spera și nu ai teamă. Ce val ca valul trece. De te îndeamnă, de te cheamnă, tu rămâi la toate rece. Multe trec pe dinainte. Când auzi, ne sună multe. Cine ține toate minte și ar sta să le asculte? Tu așează-te deoparte, regăsindu-te pe tine, când cu zgomot de deșarte, vreme trece, vreme vine. Îți împline a ei limbă, rece acum până a gândirii, înspre clipa ce se schimbă pentru masca fericirii, ce din moartea ei se naște și o clipă ține, poate. Pentru cine o cunoaște toate vechi și nouă toate. Privitor, ca la teatru, tu în lume să te închipui. Joace omul și pe patru totuși, tu ghici pe închipui. Și de plângeri, de seceară, tu în colț petreci în tine. Și înțelegi din a lor artă ce e rău, și ce e bine? Viitorul și trecutul sunt a filei două fețe. Vede în capăt începutul cine știe să le învețe. Tot ce a fost o să fie în prezent le avem pe toate. Dar de-a lor zădărnicie tu te întreabă și s-o poate. Căci acelorași mijloace se supun câte există. Și de mii de ani încoace lumea veselă și tristă. Alte măști, aceeași piele, alte guri, aceeași gamă. Amăgit atât de adese, nu spera și nu ai teamă. Nu spera când vezi nișeii la izbândă făcând punte, de ori întrece nătărăie de-ai fi cu stea în frunte. Teamă n-ai, că ta vor iarăși între dânsii să se plece. Nu te prinde lor tovarăși, ce e val ca valul trece. Cu un cântec de sirenă, lumea întinde lucii mreji. Ca să schimbi actorii în scenă, te momește în vârtej. Tu, pe alături te strecoară. Nu băga nici chiar de seamă din cărarea ta afară, de te îndeamnă, de te cheamă. De te ating, să feri în lături. Te gulesc, să taci din gură. Ce mai vrei cu a tale sfatul când tu știi a lor măsură? Zică toți ce vor să zică, treacă în lume cine o trece. Ca să nu îndrăgești nimică, tu rămâi la toate rece. Tu rămâi la toate rece. De te îndeamnă, de te cheamă. Ce val ca valul trece. Nu spera și nu ai teamă. Te întreabă și făcoate ce e rău și ce e bine. Toate-s vechi și nouă toate. Vreme trece, vreme. De ce nu mai sfârșesc ca vorbi între ei îndrăgostiții? Orice străin l-ai surprinde vorbind, aproape că n-ar deduce din dialogul lor nici o idee. Și totuși, ei vorbesc, vorbesc și nu se mai satură de vorbire. Bănuiesc, intuiesc, presupun că cei îndrăgostiți își retrag pur și simplu ideile din propoziții și din fraze, ca să le înghesuiască în cuvântul singur, în șirul de cuvinte, pentru cel îndrăgostit, cuvântul iarbă nu mai semnifică nediferențiata noțiune concretă, iarbă. Nici masă, nici casă, nici pâine. Nu mai au semnificația lor obosită și veche. Eminescu este în literatura noastră primul și singurul poet care a avut predispoziția perpetuului îndrăgostit, de-a lungul tuturor cuvintelor înșirate de el sau neînșirate. El a mutat noțiunea simplă, el a dialogat-o. El s-a luptat cu luptele amorului, cu propria sa poezie, care, până la urmă, l-a și învins. A fost o victorie desăvârșită. El, domnia sa, a mutat noțiunile simple și dacă ar fi fost numai aceasta. El, domnia sa, a mutat înlănțuirea noțiunilor simple. Le-a mutat într-o sintaxă ce ne cucerește timpanul de aramă, ce ne sporește cu liniște și visare grăbita bătaie a și a lacrimilor lucrurilor. Cuvântul trage după sine
și gândirea celui care îl spune. El păstrează însă și ceva din aroma trupului care îl rostește. Cei mai buni actori ai noștri, dar mai ales poeții, cei care l-au iubit și din lăutru pe Eminescu, citindu-l cu voce tare sau recitindu-l, respectându-i sintaxa și dulcea claritatea cuvântului scris, îi reînvie vocea pururi vie. Deodată, cum s-a oprit mâna în mijlocul unui cuvânt, tocmai când îl scriam, începusem să-mi pierd dreptul de a mai scrie, citeți, din pricina inimii mele, care nu se mai gândise la inima limbii române de câteva vreme. Deodată, mi s-a făcut un sfâșietor gând de dor de Eminescu. Spunea Nichita Stănescu. Îl revăd copil, îi aud glasul, mi-l doresc aici, aproape, acum. Ocolind pe frații săi și chiar pe copiii de țărani, el bătea bucuros satele, lipsind uneori spre supărarea părinților, câte o săptămână de acasă. Căci pretutindeni în opera sa Adie, aerul de țară, adesea izgonit de cicălerile lui Gheorghe Eminovici, se refugia pe vacanță într-un bordei de țărani, a cărui icoană rămăsese întipărită în minte. Ne-a stâmpărat din fire cu o carte și 2-3 covrigi, el dispărea de acasă, înfundându-se prin codrii din împrejurimile Ipoteștii, având adesea ca tovarăș pe fratele său Idil. Fragment din George Călinescu. Copii eram noi amândoi, fratele meu și cu mine. Din coș de nucă car cu boi făceam și înhămam la el culbeci bătrân cu coarne. Și el citea pe Robinson, mi-l povestea și mie. Eu zideam turnul Babilon din cărți de joc și mai spuneam și eu câte prostie. Adesea la scăldat mergeam în ochiul de pădure. La baie mare ajungeam și într-al ei mijloc, la insula cea verde. Din lut acolo am zidit, din stuful des și verde, cetate în mână l-am primit. Cu turnuri mari de tinichea, cu zid înconjurată. Și fratele meu ca împărat mi-a dat mie solie să merg la Brașcea suflecat. Să-i chem la bătălie să vedem cine e mai tare. Și împăratul Broaștelor, cu un oaca ca de fală, primi. Porunci oștilor ca balta să o răscoale. Și am început război. Fiind băiet, mă dur cu trăieram și mă urcam ades lângă izvor, iar brațul drept sub cap. Eu mi-l puneam să aud cum sună apa în cetișor. Un framăt timp trecea din ram, în ram și un miros venea adormitor. Astfel, adesea o nopți întregi am mas, blând în grânarea la valul mă glas. Răsare luna, bate drept în față. Un rai din basme văd printre pleoate. Sclipir pe cer, văpaie peste apă, un bucium cântă. Taine, cu dulceața, smânt din ce în ce tot mai aproape. Pe frunzi uscate sau pe înaltul ierbii, părea ca un venind încete cer. Alături, teiul vechi mi se deschise, din el ieși tânăra creasă. Pluteau în lacrimi, ochii plini de vise. Cu fruntea ei într-o maramă deasă, cu ochii mari, cu gura bea închisă, ca-n somn, încet-încet pe frunze pasă, călcând pe vârful micului picior, venea alături. Mă privi cu dor și, ah, atâta era de frumoasă, cu numă în vis, odată, un înger brân cu fața radioasă, odată în viață, venind din cer, se poate arăta. Iar părul blond și moale ca putasa, urmazul alb și umed îi vădea. Prin hainele de toart, subțire, fin, se vede trupul ei cel alb de plin. Școlar la Cernăuți, Mihai Eminescu nu se va atașa de Aron Pumnul, autorul faimosului Lepturari. Pumnul era foarte iubit de copiii români, pentru blândețea și răbdarea lui. Strângeau unor pe băieți și băteau mingea cu ei. Dar mai ales pentru acel patriotism prea cucernic pe care îl insufla tinerii. În casa lui avea un fel de bibliotecă română clandestină, din care împrumuta cărți școlare.
De o sertă Alexandrin. La școală însă avea... La școală însă venea rar, din cauza boalei ce avea să ducă curând la mormânt. Copiii îl primeau sărbătorește, căci punul care îi preda limba română și puțină istorie națională, vorbea în chip foarte atrăgător. Din păcate, durerea care îi dădea acel chip trist, veșnic, nezâmbitor, îl ținea adesea să părăsească clasa înainte de vreme. Băieții îl petreceau până la trăsură și îi ajutau să urce în ea. Baiminescu îl ducea până acasă. Fragment din George Călinescu. Îmbracă-te în doliu, frumoasă Bucovina, cu cipul verde încinge antică fruntea ta. Acum, din pleiada-ți auroasă și senină, se stinse un luceafăr, se stinse o lumină, se stinse o dalbă stea. Metalica, vibrând a clopotelor jale, fuiește în cadență și sună întristat, căci geniul mare al deșteptării tale păși, se duse acum de-a nemuririi cale și în urmă-i ne-a lăsat. Te plânge Bucovina, te plânge în voce tare, te plânge în tânguire și locul tău natal, căci umbra ta măreață în falnica izburare, urmă încet cu ochiul în tristă lăcrimare ce-i simți național. Urmeze încă în cale-ți lacrima duioasă, ce junii toți o varsă pe trist mormântul tău. Urmeze-ți ea prin zboruți în cânturi tânguioase, în cânturi răsunânde, suspine armonioase, colo, în Elizeu. La numai 15 ani, Mihai Eminescu se alătură trupei Fani Tardini Vlădicescu, ale cărei spectacole le văzuse și la Cernăuți cu un an înainte. Firește că Eminescu era nelipsit la reprezentațiile date sub semnul fiului Latonii, după cum zice mai departe Bucbac. Comitetul teatral împărțea prin Zbiera un număr de bilete gratuite școlarilor. Cei care nu căpătau bilete așteptau pe afară până se sfârșea actul întâi și apoi se strecurau pauză prin public. Așa de mare era încântarea cetățenilor încât, unii mai cu dare de mână, văzând pe băieții așteptând pe afară, le plăteau intrarea la toți ca să se bucure și ei de această sărbătoare. La care luau parte adesea chiar și episcopul împreună cu tot clerul. Piesele erau cu cântece și jocuri. Și în sfârșit aveau acea aromă a limbii române, de care cetățenii se simțiră îmbătați și cutremurați. Cei mai înflăcărați însă erau tinerii. Mulți se îmbulziră la Biblioteca Comunului să citească piesele jucate și alte lucrări de Vasile Alexandrie, Costache, Negruții, Matei Milo. Unii chiar începură a scrie versuri și piese de teatru și a le citi unul la altuia. Acum trebuie să fii încolțit întâiele îndemnuri lirice în sufletul lui Eminescu și de altfel mărturisise colegilor că scrisese poezii și chiar o piesă de teatru fără ca totuși să vrea să le arate. În anul viitor, însă, în 1865, el era hotărât, încă inedit, ce-i drept un poet. La reprezentațiuni, Eminescu era numai ochi și urechi. Nemișcat, pironit cu ochii asupra actorilor, nu aplauda, nu vorbea, ci numai sorbea fiecare cuvânt și fiecare melodie. Făcea haz mare de comicul Comino și se supăra grozav când vreun coleg îl întreba ceva sau lumea aplauda, fiindcă asta îl făcea să piardă șirul frazelor. Dar când cortina cădea, el se ridica plin de replicile și de melodiile piesei pe care o trăise cu intensitate. Spune George Călinescu. Debutul la numai 16 ani, cu poezia de-aș avea, se datorează lui Iosif Vulcan, debut sub numele de Eminescu. Mi-aduc și acum aminte, scrie Vulcan, cum într-o dimineață de februarie primi o scrisoare din Bucovina, care un tânăr, după cum scria de 16 ani, îmi trimitea niște încercări literare.
Era tânărul Mihai Eminovici. Armonia versurilor și figurile plastice, considerând starea noastră literară de atunci și îndeosebietatea tânără a autorului, mă surprinseseră și deschisei cu plăcere coloanele mele acestui nou talent și viitor poet. În entuziasmul meu, grăbii să prezint în numărul cel mai apropiat publicului cititor pe Eminescu. Următoarea notă redacțională. Deschidem cu bucurie coloanele foii noastre acestui june de 16 ani, care cu primele sale încercări poetice ne-a surprins plăcut. Tot George Călinescu. Te-aș avea și eu o floare mândră, dulce, răpitoare, ca și florile din mai, fice dulce a unui plai, plai răzând cu iarbă verde, și se leagă, se pierde, urduind încetișor, șoptind șoaptă de amor. Te-aș avea o floricică gingașă și tinerică, ca și floarea crinului, alb ca neaua sânului, amalgam de roz al vieșii de una purpurie, cântând vesel și ușor, șoptind șoapte de amor. Te-aș avea o porumbiță cu chip alb de copiliță, copiliță plândișoară, ca o zi de primăvară. Cât îți ține ziulița, i-aș cânta doina, doinița. I-aș cânta un cetișor, șoptind șoapte de amor. Într-o zi frumoasă de vară, zice poetul personificat într-un erou din genul Gustin, am făcut legăturica, o pusei în vârful bățului și o luai la picior pe drumul cel mare împărătesc. Holdele miroseau și se coceau de așița soarelui. Eu îmi pusesem pălăria în vârful capului, astfel încât fruntea rămânea liberă și goală. Și fluieram alene un cântec monoton și numai lucii și mari picături de sudoare îmi curgeau de pe frunte de-a lungul brațului. Zi de vară până în seara am mers, fără să stau de fel. Soarele era la apus. Aerul începea să recorii, holdele păreau că adorm din freamătul lor lung. De-a lungul drumului de țeară, oamenii se întorceau de la lungul câmpului cu coasele de spinare. Fetele cu oale și donițe în amândouă mâinile, boii trăgeau încet și carul scârțâia. Iar românul ce mergea alături cu ei și pornea din bici, își țipa eternul său, Hei's ho! Ascuns în manuri, dormea mult. Pe el trostea de căruțe podul de luntri pe care îl trec cu ieșirea. De departe se vedeau munții lumătari, uriașii bătrâni cu frunțele de piatră, spărcând nouări și luminând țepeni suri și slab asupra lor. Acesta este drumul spre Blaj, unde de pe dealul Hula exclamă. Te salut din inimă, Romă mică. Îți mulțumesc, Dumnezeule, te-a mai ajutat să o pot vedea. De aici, trecând prin Alba Iulia, ajunge în Transilvania și Banat. Eminescu va publica în Familia ce-ți doresc eu ție, dulce România. Ce-ți doresc eu ție?
dulci. România. Țara mea de dor. Țara mea de dor. Brațele nervoase. Arme de trebuie. La trecutul mare, mare. Fiarbă vinul în cupe. Spumege în bocal. Dacă fiți mândri, asta și urăsc. Căci rămâne stânca, deși moare valul. Dulce Românie, asta și urăsc. Vis de răzbunare, negru ca mormânt. Spada ta de sânge, dușman fumelând. Și deasupra idrei, fluture ca vântul. Visul tău de glorie, falme. E un fund. Spună lumii largi, steagul tricolor. Spună ce-i poporul mare românesc. Când s-aprinde sacul candida iubitoare, dulce Românie, asta ți-o doresc. Îngerul iubirii, îngerul de pace, pe altarul vestei tainei surzând. Ce pe Marte în glorii să orbească îl face, când cu lampa-i zboară luna luminii, el pe sânuți vergini încă se coboară, guste fericirea raiului ceresc. Tu îl strânge în brațe, tu îi fă altar, dulce Românie, asta ți-o doresc. Ce-ți doresc eu ție, dulce? Tânără mireasă, mamă cu amor. Fiii tăi trăiască numai în frăție, ca nopții stări, ca zilei zori, viață, vecie, glorie, bucurie, arme, putărie, suflet românesc, vis de vitejie, fală și mândrie, dulce Românie, asta. Angajat suflăr în grupa lui Mihail Pascali, face turnee la Brașov, Sibiu, Timișoara, Arad. La 16, respectiv 28 iulie, după calendarul de, trupa dădea prima reprezentație în Timișoara în clădirea actualului liceu Lenau, într-o sală înțesată de lume. Nu s-au dat aici decât 3 spectacole și acelea cu anume schimbări de la programul anunțat. Piesele au fost acestea. Ștrengarul din Paris, 16, respectiv 28 iulie, Frica e din Rai, 18-30 iulie, Mihai Viteazul și doi profesori preoprocopsiți, 19, respectiv 31 iulie. După finele actului întâi, un tânăr bard al Timișoarei, Ilian Grozescu, împărțit în public foi volante cu următoarea poezie ocazională, de care Eminescu suntem siguri ca zâmbit. Salutare tine, taliei române, dedicată Societății Teatrale Române a domnului director Mihail Pascali, cu ocasiunea primei reprezentări la Timișoara, la 28 iulie 1868. Steaua mândră maestoasă se arată în răsărit, căci o zână prea frumoasă aici la noi s-a coborât. Înger dulce de plăcere să ai vin surzător, să ne aducă mândriere și speranța în venitor. Timișana cea bătrână pare că a întinerit, căci azi talia română prima dată a sosit. A sosit să ne vestească, că așa vom mai trăi, limba dulce românească, dacă am ști a o iubi, etc., etc., etc. Spune Călin. Angajat suflări și copii la Teatrul Național din București, Eminescu îl va cunoaște pe Ile Caragian. Sunt peste 20 de ani de atunci. Locuiam într-o casă unde trăsese în gazdă un actor, Vara, director de teatru în provincie. Stagiunea migrării actorilor se sfârșise, era toamnă și aceste păsări călătoare se întorceau pe la cuiburile lor. Văzându-mă că citeam într-una, actorul îmi zise cu un fel de mândrie. Îți place să te ocupi cu literatura? Am și eu un băiat în trupă care citește mult, e foarte învățat, știe, înțește și are mare talent, face poezie. Ne-a făcut câteva cuplete minunate. Eu cred că ți-ar face plăcere să-l cunoști. Ce-mi povesti cum găsise într-un hotel din Giurgiu pe acel băiat care slujea în curte și la grajdă.
culcată în fân și, citind în gura mare pe Schiller. În iesnele grajdă. La o parte era un geamantan, biblioteca băiatului plin cu cărți nemțești. Băiatul era foarte blând, de treabă. Nu avea niciun vițiu. Era străin. De departe, zicea el, dar nu vrea să spună de unde. Se vedea bine a fi copil de oameni venit aici din cine știe ce împrejurare. Actorul îi propusese să-l ia sufleur cu 7 galbeni de lună și băiatul îl primi cu bucurie. Își luase biblioteca și acum se afla în București. Seara trebuia să vină la directorul lui, așa că puteam să-l văd. Eram foarte curios să-l cunosc. Nu știu pentru ce, închipuiam pe tânărul aventurar ca pe o ființă extraordinară, un erou, un viitor om mare. În închipuirea mea, văzându-l în revoltă cu practica vieții comune, găseam că disprețul lui pentru disciplina socială e o dovadă cum că omul acesta trebuie să fie scos dintr-un tipar de lux, nu din acela din care se trag exemplarele stereotipe cu miile de duzini. Deși, în genere, teoria de la care plecam eu ca să gândesc astfel, adică un om mare trebuie în toate să fie ca neoamenii, era pripită, poate chiar neîntemeiat. În spețe, însă, s-a devenit cuprinsos. Tânărul sosit era o frumusețe. O figură clasică, încadrată din niște plete mari, întregă, frunte înaltă și senină, niște ochi mari. La aceste ferestre, ale sufletului, se vedea că cineva este blând. Un zâmbet blând și adânc melancolic. Avea aerul unui sfânt tânăr coborât dintr-o veche icoană. Un copil predestinat durerii. Echipul căruia se vedea scrisul unor chinuri viitoare. Mă recomand, Mihail Eminescu. Așa l-am cunoscut eu. E cât de filozofie n-am depănat noi împreună toată noaptea aceea cu nepregetul vârste de 17 ani. Ce entuziasm, ce veselie, nu hotărât. Hotărât lucru. Închipuirea nu mă înșelase, era un copil minunat. Într-o noapte, mă pusese în curentul literaturii germane, de care era foarte încântat. Dacă îți place atât de mult poezia, trebuie să și scrii. Am aflat că dumneata ai și scris. Da, am scris. Atunci, și mie îmi place poezia, deși nu pot scrie. Fii bun, arată-mi și mie o poezie de dumneata. Evident, s-a executat numai decât. Era o bucată dedicată unei actrițe de care el era foarte înamorat. De-abia mai țin minte, știu atâta. Era vorba de strălucirea și bogățiile unei regi asirian, nenorocit, o pasiune contrariată. Mă rog, cam așa ceva. Poezia s-a și publicat în 68-69 în Familia, în Pesta. A doua seară ne-am întâlnit iarăși. Dar peste zi o nemulțumire intimă intervenise actrița. Fusese foarte puțin mișcată de mâhnirea regiului asirian. Eminescu era de asta dată tăcut și posomorât, vorbea foarte puțin și contradicția evitată. În zadar l-am rugat să mai citească vreo poezie sau să mai citească tot pe aceea pe care o cunoșteam. A plecat să se culce de vreme și a doua zi, la amiază, când m-am dus să-l văd, l-am găsit tot dormind. L-am sculat. Se dusese acum supărarea, ba chiar era mai vesel ca alaltă ieri. Am petrecut toată ziua râzând. Mi-a vorbit despre India antică, despre Daci, despre Ștefan cel Mare, mi-a cântat Doine. Îi trecuse ciuda regelui asirian și acum se bucura în liniște de avuțiile și strălucirea lui. Așa l-am cunoscut atunci. Așa a rămas până în cele din urmă momente bune. Vesel și trist, comunicativ și ursuz, blând și aspru, mulțumindu-se cu nimica și nemulțumit întotdeauna de toate. Aci de o abstinență de pusnic, aci apoi lacom de plăcerile vieții, fugind de oameni și căutându-i, nepăsător ca un bătrân stoic și iritabil ca o fată nervoasă, ciudată ca amestecătură. Fericită pentru artist, nenorocită pentru om. Primăvara următoare a plecat cu o trupă ambulantă de teatru prin Moldova. Am așteptat toamna pe Iunescu în zadar, însă trupa s-a întors fără dânsul. Părintele meu, de fel din Botoșani, l-a regăsit pe excentricul fugar și mai cu binele, mai cu deasila, l-a luat acasă și de acolo l-a trimis la Viena. Am văzut mai târziu. Ideal pierdut în noaptea unei lumi ce nu mai este, Eminescu își ținea făgăduiala. Copilul creștea om mare. Mai la urmă l-am întâlnit tot aici, pe Eminescu, cu fratea lui ofițer, pe care amândoi în străinătate. El la Viena, celălalt la Berlin. Fragment din Ile Caragiale, de Nirvana.
Publică junii corupții în revista Familia, apoi pleacă la Viena. Viena era pentru Eminescu amplificarea cernăuților, cu deosebirea că în locul unei societăți germanizate aduse din toate părțile Imperiului, avea de-a face cu o germanitate autentică și amabilă. Prutul se transformase în Dunăre și Wolfgardenul în Prată. Dar în afară de palate, muzee, biblioteci, de viața de mare metropolă, dăinuia aceeași burghezie de tipar austriac, civilizată și simplă, care trebuie să-i fi apărut lui Eminescu așa de îndepărtată de mizeria pretențioasă și orientală a Bucureștii. Viena este de altfel vestită prin onestitatea gingașă plină de veselie și blânda frivolitatea cetățenilor săi, ca și când aceștia n-ar fi știut că reprezentau centrul unei mari construcțiuni politice, al cărui principiu era forța. Pe Eminescu îl așteptau așadar aici pensiunile materne pentru studenți, corecte și îngăduitoare, cafenelele civilizate, refugii de iarnă cu chelneri generoși care fac credit, birturile economice ale căror patron au slăbiciune pentru junilor clienți, tinere fete de facilitate cu totul simplă, o poliție bonomă care îngăduie cu zâmbete paterne studenților să facă și să scrie declarațiuni fulminante, dar mai ales mijloace de a se cultiva, precum bibliotecile, muzeele, teatre, ediții ieftine de clasici și reviste puse la îndemână de cafenele, ceea ce lipsea încă în țară. Eminescu debutează în convorbiri literare cu Veneră și Madonna, publică poezia Epigonii și bastmul Făt frumos din lacrimă, apreciate în cercul junii. Ne spune George Călinescu. Ideal pierdut în noaptea unei lumi ce nu mai este, lume ce gândea paste și vorbea în poezie. O, te văd, te aud, te cuget, tânără și dulce veste dintr-un cer cu alte stele, cu alte raiuri, cu alte zei. Venere, marmură caldă, ochi de piatră ce scânteie, braț mulatic ca gândirea unui împărat poet. Tu ai fost divinizarea frumuseții de femeie, a femeii ce și astăzi tot frumoasă o revând. Rafael, pierdut în visuri ca într-o noapte înstelată, suflet îmbătat de rază și de eterne primăveri. Te-a văzut și-a visat rai, cu grădini îmbălsămate. Te-a văzut cu timp regină, printre îngerii din cer. Și-a creat pe punza goală pe Madonna Dumnezeie, cu diademă de stele, cu surâsul blând, vercin. Fața pală în raze blonde, chip de înger, dar femeie. Căci femeia e prototipul îngerilor din senin. Astfel, eu pierdut în noaptea unei vieți de poezie, te-am văzut, femeie stearnă, fără suflet, fără foc. Și-am făcut din tine un înger, blând ca ziua de magie, când în viața pustită râde o rază de noroc. Înci, copilă, o privire unătă și rugătoare poți din nou zdrobi și frânge acustat inima mea? La picioare îți cad și îți caut în ochii negri, adânci ca mare, și sărut a tale mâne și întreb de poți ierta. Ștergeți ochii, nu mai plânge. A fost crudă învinuirea, a fost crudă și nedreaptă, fără rază, fără fond. Suflete, ne-ai fi chiar demon, tu ești sfântă prin iubire și ador pe acest demon, cu ochi mari, cu părul blond. La Viena, continuându-și în studiile, o va cunoaște pe Veronica Mitre. Vor apărea acum floarea albastră, înger și demon, Sărmanul Dionis. Iar te-ai cufundat în stele și în cer și nori. Te nu mai uita în calte, sufletul vieții mele. În zadar cururi în soare grămădești nata gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer,
vârful lor mare, încăta îndepărtare fericirea ta, iubite. Astfel zise Nidica, dulce nevezindu-i vărul. I-a spus adevărul. Eu am râs, n-am zis nimica. Ai în codrul cu verdeață, munții zboare plâng în vale, stânca stă să se prăvoale în prăpastia măreață. Acolo, în ochiul de pădure, lângă trestia cea lină și sub boltea cea senină, vom ședea în foi de mână. Și mi-i spune atunci povești și minciuni cu atragurițe. Eu, când fi de romaniță, voi cerca de iubești. Și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mâine. Voi desface deaur părul să-ți astup cu dânsul gura. De vi dau salutare, nimeni în lume nu se știe că ce va fi spălărie. Și apoi, cine treabă are? Când prin grenci s-ar fi iubit luna în noaptea cea de vară, mi ținea de subțioară, te-o ținea de după gâri. Pe cărare în bolți de frunze, apucând spre sat, în vale, mi-au dat sărutări pe cale dulci ca florile ascunse. Și sosind la alcoții prag, vom vorbi în întunecime. Grija noastră n-ai bonime, cui ce-i pasă, ești drag. După gură și dispare. Ca un stâlp eu stam în lume. Ce frumoasă, ce lucru. Iar albastra cu dulce floare. Ștedus dulce lumea și-a prins iubirea noastră. Doar albastră, doar albastră. Totuși este trist în lume. La Berlin, ca secretar la consulatul român, Mihai Eminescu este îndemnat și subvenționat de Titu Maiorescu pentru a-și da doctoratul în filozofie. Se va întoarce în țară pentru a ocupa postul de director al Bibliotecii Centrale din Iași. Este perioada care lucrează Călin și Luceafărul, Făt frumos din tei și Împărat și proletar. Pe bănci de lemn, în scunda tavernă mohorâtă, unde pătrunde ziua printre ferești murdare, pe lângă mese lunge stătea posomorâtă cu fețe întunecoase, o ceată pribegită. Copii săraci și sceptici ai plebei proletare. Ah, zise unul, spuneți că e omul o lumină pe lumea asta plină de amar și de timp? Nici o scânteie în trânsul nu-i candidă și plină. Murdarea este, raza e ca globul cel de tină, asupra cărui dânsul domnește pe deplin. Spuneți-mi ce-i dreptatea? Cei tari se îngrădiră cu averea și mărirea în cercul lor de legi. Prin bunuri ce furară, în veci vezi cum conspiră contra celor ce dânsii la lucru o sândiră și le subjugă munca vieților întregi. Unii, plini de plăcere, petrec a lor viață. Trec zilele voioase și orele surât în cupe vin de apă. Iarna, grădin, verdeață, vara petrece, albii cu frunțile de gheață, ei fac din noapte ziua și a zilei ochii închid. Virtutea pentru dânsii ea nu există, însă vă predic, căci trebuie să fie brațe tare. A statelor greoaie care trebuie împinse și trebuie să luptate războaiele aprinse, căci voi, murind în sânge, ei pot să fie mari. Și flotele puternice, și armatele făloase, coroanele ce regiile pun pe fruntea lor, și acele milioane ce îngrămezi luxoase sunt strânse la bogatul pe cel sărac apasă și subte din sudoarea prostitului popor. Religia, o frază de dânsi inventată, ca cu a ei putere să vă aplece în juc, căci le-ar lipsi din inimi speranța de răsplată, după ce amar munciră-ți mizeri, viața toată ați mai purta o sânda ca vita de la plus. Umbre care nu sunt v-a întunecat vederea și v-a făcut să credeți că veți fi răsplătiți. Nu! Moartea cu viața a stins toată plăcerea. Cel ce în astă lume a dus numai durerea, nimic n-are dincolo, căci morți sunt cei muriți. Revizor școlar,
pentru Iași și Vaslui, Eminescu-l va cunoaște pe Ion Creanu. Va fi destituit și încadrat corector la Curierul de Iași. Destinul lui va fi marcat de moartea mamei. O, mamă, dulce mamă, din negură de vreme, cu seamătul de frunze, la tine tu mă chem. Deasupra fiertei negre a sfântului mormânt se scutură salcând, de toamnă și de frunze. Se bat încet din ramuri, îngână glasul tău. Mereu să vor tot bate. Tu vei dormi mereu. Perioada petrecută ca redactor la ziarul Timpul din București, alături de Ile Caragiale și Ioan Slavici, este marcată de o intensă activitate publicistică. În articolul Bătrânii și Tinerii, apărut în decembrie 1877, scria: cu greu pricepe o minte de rând că nu este în lumea aceasta nicio stare de lucruri și niciun adevăr social veșnic. Precum viața consistă din mișcare, așa și adevărul social. Oglinda realității este de-a pururea în mișcare. Ceea ce astăzi este adevărat, mâine este îndoielnic. Și pe roata acestei lumi nu suie și coboară numai sorțile omenești, ci și ideile. În această curgere obștească a împrejurărilor și a oamenilor, stă locul lui numai asta, adică ciudat lucru, nu ceea ce e în folosul oamenilor, ci ceea ce este spre petrecerea lor. Citim astăzi cu plăcere versurile bătrânului Homer, cu care petreceau odată neamurile de ciobani din Grecia, în imnele din Rigveda pe care păstorii Indiei le îndreptau luminii și puterilor naturii pentru a le lăuda și a cere de la dânsele iarba și turmele de vită. Tot așa privim cu plăcere plăsmuirile celui mai mare poet pe care l-a dat omenirea, plăsmuirile lui Shakespeare, și ne bucurăm de frumusețea lor atâta, ba poate mai mult decât contemporanii lui. Și tot astfel privim statuile lui Fidias, icoanele lui Rafael și ascultăm muzica lui Palestrina. Tot astfel ne bucură portretul pe care l-a făcut Grigore Ureche, vornicul lui Ștefan Voievod cel Mare, încât simțim și azi plăcerea citind ce vretnic și cu virtute român a fost măria sa. Dar nu tot astfel sunt gândirile care ating folosul oamenilor, bunul lor traiu și petrecerea lor unul lângă altul, fără a se prigoni și fără a-și amărâ viața ei înde ei. După publicarea scrisorilor în 1883 ianuarie, va apărea în Almanacul Societății Studențești România Jună din Viena poemul Luceafărul, caracterizat ca fiind o dramă a antinomiilor. Vladimir Străin. A fost odată ca în povești. A fost ca niciodată. Din rude mari, Părătești. O prea frumoasă fată. Și era una la și mândră în toate cele. Cum e fecioara între sfinți. Și luna între stele. Umbra falnicelor bolți. Ia pasul și nu îndreaptă. De că fereastră unde gol. Luceafărul îl așteaptă. Privirea în sare cu pe mări. Răsare și străduce. Pe mișcătoarele cărări. Corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini. Astfel, dorința-i gata. El iar privind de săptămâni, e ca de dragă fată. Cum ia pe coantea și răzima, visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima, și sufletul îi se umple. Și cât de viu se aprinde el. În oricare seară. Spre umbra negrului castel. Când ea o să-i apară. Și pas, pas în urmă ei. Alunecă în odaie. Se sunt cu regele iscriptei. Umbreajă de băbaie. Și când în pat se întinde drept, copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geala dulce, și din oglindă luminiși, pe trupul îi se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă, ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, ce urma adânc în vis, de suflet să se prindă,
iar ea vorbind cu el în somn. O stâng din greu suspină. O dulce al nopții mele, Tom. De ce nu vii tu? Vină. Coboară în jos, cu ceafă blând. Alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând. Și viața luminează. El ascultat rămânător, se aprindea mai tare și s-a aruncat fulgerător. Se cufunda în mare. Și apa, unde a fost căzut? În cercuri se rotește. Și din adânc necunoscut? Un mândru tânăr crește. Ușor, el trece ca pe prag. Pe marginea ferestei. Și ține în mână un toian. Încrunat cu trestii. Părea un tânăr voievod. Păr de aur moale. Un vânăt giulgi se încheie nori. Pe umerele goale. Iar umbra feței străvezii. E albă ca de ceară. Un mort frumos cu ochii. Ce scânte în afară! Din sfera mea a venit cu greu. Ca să-ți urmezi chemarea. Iar cerul este tatăl meu. Și muma mea e marea. Ca în cămara ta să vin. Să te privesc de aproape. Am coborât cu al meu senin. Și m-am născut din ape. O vin, odorul meu nespus. Și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus. Iar tu să-mi fii mireasă. Colo în palată de mărgeam. Te-oi duce veacuri multe. Și toată lumea în ocean. De tine o să asculte. Frumos, un înger se arată. Dar pe calea cei deschis. Noi mergem niciodată. Străin la vorbă și la poartă. Lucești fără de viață. Deci eu sunt vie. Tu ești morf. Și ochiul tău mă îngheață. Trec o zi, trecură trei. Și iarăși noaptea vine. Luceafărul deasupra ei. Razele-i senine. Ea trebuie de el în somn. Aminte să-și aducă. Și dor de-al valurilor domn. De inimă apucă. Obori în jos, luceafăr blând. Alunecând pe rază. Pătrunde în casă și în gând. Și viața mă luminează. Cum el din cer o auzi. Se stinse de durere. Iar cerul ce poate roti. În locul unde pierd. În aer lumele văpăi se întind pe lumea întreagă. Și din a caosului voi un mândru chip se încheagă. Pe negre fițele-i de păr, coroana-i arde pare. Până putind, în adevăr. Scăldat în foc de soare. Din negru giurgi se desfășoară. Marmoreile brațe. El vine trist și gânditor. Și palid e la față. Dar ochii mari și minunați. Lucesc adânc, chimeric. A două poate, fără să. Și pline de întuneric. Din sfera mea a venit cu greu. Ca să te ascult și acum. Și soarele e tatăl. Iar noaptea este muma. O, vin, dorul meu. Și lumea ta o lasă. Eu sunt ceafă. Iar tu să fii mireasă. O, vin în părul tău, bălai. Să nu-n cunun de stele. Ca mele cerul să răsai. Mai mândru decât ele. O, ești frumos precum nu m-am vis. În demon se arată. Dar pe calea ce ai deschis? Nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor. A pieptului meu coarde. Și ochii mari și grei mă dor. Privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Dar nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor? Și tu ești muritoare. Nu caut vorbe pe ales. Nici știu cum aș începe. Deși vorbești pe înțeles. Eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ. Să te îndrăgesc pe tine. Tu te coboare pe pământ. Fii muritor, ca mine. Tu încerci chiar nemurirea mea? În schimb, pe o sărutare? Dar voi să știi asemenea. Cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat. Primind o altă lege. Cu veșnicia să legat. Și voi să mă dezlege. Și se tot duce. S-a tot dus. De dragul unei copile. S-a rupt din locul lui de sus. Pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin. Vicleanul copil de casă. Ce umple tăle cuvinte? Mesenilor la masă. Bași ce poartă pas cu pas. Am părut mesenilor ochi. Băiat din flori și de pripas. Dar îndrăzneți cu ochii. Cu obrăjiri ca toi bujori. De rumeni, bate-i vina. Se puișează bânditor. Privind la Cătălina. Da, dar ce frumoasă. Și mândră arză-o focul. Hei, Cătălina, cu acum! Ca să-ți încerci norocul. Și întreacă-te, o cuprinse lin. Într-un unghier de grabă. Dar ce vrei, mare, Cătălina? Ia tu dezvede de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai. Pe gânduri totdeauna. Să râzi mai bine și să-mi dai. O gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce încerc. Dă-mi pace, fugi departe. O, de luceafărul din cer. M-a prins un tor de moarte. Dacă nu știi. Ți-aș arăta. Din bob în bob amorul. Și numai nu de mânia. Ci stai cu binișorul. Cu vânătorul trăi în câmp. La păsărele lațul. Când ți-o întinde brațul strâng. Să mă cuprinzi cu brațul. Și ochii tăi nemișcători. Ochii mei rămâne. De pe înalți pe subsor. Te înalți în călcâie. Când fața mea se pleacă în jos. În sus rămâi cu fața.
să ne privim nesățios. Și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin. Iubirea cunoscută. Când sărutându-mă mă înclin. Tu iarăși mă sărută. Ia ascultată, copilaș. Și mită și distrasă. Și rușinos și drăgălaș. Mai nu prea, mai se lasă. Și zise încet. Încă de mine. Te cunoșteam pe tine. Și guraliv și de nimic. Te-ai potrivit cu mine. Dar un luceafăr răsărit. Din liniștea uitării. Dă orizont nemărginit. Singurătății mării. Și tainic cerere plec. Căci mi le umple plânsul. Când ale apei valuri trec. Călătorim spre dânsul. Lucește cu la mort nespus. Durerea să ne alunge. Dar se înalță tot mai sus. Ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci. Din lumea cel desparte. În veci îl voi iubi și în veci. Va rămâne departe. De aceea zilele-mi sunt pustii, ca niște stepe. Dar nopțile-s de un farmec sfânt. Ce lume pot pricepe. Tu ești copil. Asta e. Păi și-au fugit în lume. Doar îți vor pierde urmele. Și nu ne-or ști de nume. Căci amândoi vom fi cuminți. Vom fi voioși și tete. Vei pierde dorul de părinți. Și visul de lucepe. Porni luceafărul, creșteau. În cer al lui Aripe. Și căi de mii de ani treceau. Tot în atâtea clipe. Un cer de stele de desubt. Deasupra-i cer de stele. Părea un fulger neîntreg. Rătăcitor prin ele. Și de la haosului văi. Jur împrejur de sine. Vedea ca în ziua cea din tâi. Cum izvorau lumine. Cum izvorând în înconjor. Ca niște mări de-al notul. El zboară cum curta de dor. Până piere tot. Tot. Căci unde ajunge nu-i hotar. Nici ochii spre a cunoaște. Și vremea încearcă în zadar. Din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e... E o sete care îl soarbe. E un adânc, asemenea... Uitării celei oarbe. Pe dragul negrii veșnicii. Părinte, mă dezleagă. Și nu, Doamne, veci să fii. Pe-a lumii scară întreagă. Cerem, Doamne, cerem orice preț. Dar dă-mi o altă soarte. Și tu izvorești de vieți. Și dătător de moarte. Reia-mea al nemuririi mii. Și focul din privire. Și pentru toate, dăm în schimb. O oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut. Și m-aș întoarce în haos. Și din repaus, Doamne, am spus. Mi-e sete de repaus. Viperi o ce din genuni. Răsari cu o întreagă lume. Nu cere semne și minuni. Ce n-au nici chip, nici nume. Nu vrei un om să te socoți. Dar ei, cu ei să te asemeni. Dar piară oamenii cu toți. S-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt. Deșarte idealuri. Când valuri află un mormânt. Răsar în urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc. Și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc. Și nu cunoaștem moarte. În sânul veșnicului ieri. Trăiește azi ce moare. În soarele s-ar stinge în cer. S-ar prinde iarăși soare. Părând pe veci azi. Din urmă moartea îl paște. Deci toți se nasc spre amânt. Și mor spre a se naște. Iar tu, Iperion, rămâi. Oriunde ai apune. Cere-mi cuvântul meu, Iuderii. Să-ți dau înțelepciune? Vrei să dau glas în cel de-i bun? Ca după ei cântare... Să se ia munții cu păduri? Și insulele mare? Vrei poate în faptă să arăți? Dreptate și tărie. Aș da pământul în bucăți. Să-l faci împărăție. Îți dau Catar lângă Catar. Oștiri spre astrăbate. Pământul lung și marea în larg. Dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rădăcitor. Și vezi ce te așteaptă. În locul lui menit din cer. Hiperion se întoarce. Și ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este sara la sfințit. Și noaptea o să înceapă. Sare luna, liniștit. Și tremurând din apă. Și împlec cu al ei scântei. Cărările din crânguri. Sub șirul lung de mâini din tei. Ședeau doi bine, singuri. O lasă în capul meu pe sân. Iubito, să se culce. Sub raza ochilor senine. Și negrăit de dulce. Cu farme cu lumini. Gândirile străbate le varsă liniște de veci. Pe noaptea mea de pate și deasupra mea rămâi. Durerea mea de curvă. Căcești iubirea mea de munte. Și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus. Uimirea în lor față. Avea un braț pe cât i-a pus. Și ea l-a prins în brață. Miroase florile argintii. Și cadă o dulce ploaie. Le crește de la doi copii. Plete lungi, pălaie. Ea îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafă. Și încetişor, dorințele-i încrede. Cobori în jos, luceafă-tru. Alunecând pe o rază. Pătrunde-n codul și-n gând. N-o
luminează. El tremură în alte tăți. În codri și pe dealuri. Care nu sunt singure tăți. De mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca trecut. În mări, din tot înaltul. Ce-ți pasă ție, Chiptelul? Dacă îi fi eu sau altul. Trăind în cercul vostru strâng. Norocul vă petrece. Ci eu în lumea mea mă simt. Nemuritor și rece. Bravo! Datorează gândirii occidentale cultura lui Eminescu. Dar cuvântul liric, în care se transfigurează lumea lui, este scos din izvoarele tradiției autohtone. Și dacă sufletul popoarelor se oglindește în cuvântul poeților, Eminescu reflectă și în aceasta istoria intelectuală a poporului său, depunând mărturie pentru ea. Eminescu nu este o floare rară. Desfăcut aproape prin miracol dintr-o sămânță adusă la întâmplare pe solul Daciei, din suflarea vânturilor apusene. Este un astru, țâșnind din adâncurile cerurilor din răsărit. Ca o mărturie despre o civilizație tânără și nouă, dar înrădăcinată într-un trecut de veche cultură și de severă tradiție. Ca și luceafărul său, și lumina lui a străbătut înainte să ajungă până la noi, cale atât de lungă. Rosa del Ponte, Eminescu sau despre absolut. La steaua care a răsărit e o cale atât de lungă că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. So unermesslich ist die Ferne, aus der dieses Sternbild aufgetaucht. Das, um den Erdball zu erreichen, sein Licht Jahrtausende gebraucht. Ochila gib mei echte Kell, aus Ut oi weg hättete. Hod ezret ewek gul noch el, mich fenje ide leben. Du bist dich doch, os vice. Put ihr toll, Kotukaciak, da hiljad leta treba, svetluda nas nage. Poate de mult s-a stins în drum, în depărtări albastre, iar raza ei abia acum lucii vederii noastre. Icoana stelei ce-a murit încet pe cer se suie, era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Tot astfel când al nostru dor pieri în noaptea adâncă, lumina stinsului amor ne urmărește. Eminescu este un fapt intim al sufletului nostru. În tot ce are el mai curat și mai minț. Pentru noi Eminescu este o ființă asemănătoare mării care spală cu valuri arhipelagul homeric al lui Ulise. Eminescu se mira în minunat că ar fi putut să creadă că ar putea să moară vreodată. Ce iarnă frumoasă la 15 ianuarie!